Salut și bine v-am găsit pe tutorialevideo.info. Eu sunt Dragoș și în tutorialul de astăzi o să vedem cum putem să blocăm upgrade-ul automat prin Windows Update la noul browser Microsoft Edge Chromium. Dacă nu doriți ca acest browser să se instaleze automat pe calculatorul vostru prin Windows Update, trebuie să faceți următorul lucru. Deschideți căsuța Run, mergeți și scrieți aici regedit, dați OK, se deschide editorul de registri sau registry editor, mergem la HK Local Machine, Software, Microsoft, vom da click dreapta pe Microsoft, New Key, o să dăm numele Edge Update. OK. Vom da click dreapta pe Edge Update și New the word 32 de bits. Aici vom da numele următor. Do not update to Edge with Chromium. Apăsăm Enter. Trebuie să scrieți exact ca mine la începutul fiecărui cuvânt să puneți literă mare. Ne asigurăm încă o dată că am scris corect. Do not update to Edge with Chromium. După ce am făcut acest lucru, click dreapta, modify, aici o să ștergem 0 și o să trecem valoarea 1, apăsăm OK și acum va trebui să dăm un restart la sistem. După restart, upgrade-ul prin Windows Update la noul browser va fi blocat. O să dau și eu restart la sistem. Și cam asta am vrut să vă arăt în acest tutorial video. Vă mulțumesc pentru atenție și vă mai aștept și cu alte tutoriale. La revedere!